da... Bă, Bă, poate nu-i chip conferința. de ce, Valin, te super? Taci acolo. Bă, da zi-mi așa cu simț de răspundere, da sau Păi nu? da, taci, bă! Da zi-mă, da sau nu? Da. O iubești? Strigă! Strigă! Hai bă, strigă cu... Hai mă! Deci până la urmă că să o registrezi. Nu înregistrez, crezi? Ei, De ce aș face asta? Coaie, puteam să-i dau conversații când spuneai că o ador de inimă. Fiindcă ora show-ul. De acum le dai cu ștocăreli. Știu că ești până la urmă și registrezi. Nu, coaie, de ce aș să înregistra? Ești până la urmă. Tot ești bossetar Ronaldo. Da, mă, coaie, dacă spui... Nu, serios, de ce aș să Băi, înregistra? da, doamne, mă. Bă, zic pe mine, da? Hai. Ce să-mi zici? Ce ai întrebat tu la întrebarea întrebătoarea ta? Bine, coaie.